Câteva dintre cele mai importante verbe neregulate din engleză, grupate după sonoritate. Grupa a cincea. Multe verbe primesc terminația t la a doua și a treia formă, cu mici modificări aduse primei forme, iar această terminație t ne poate aduce aminte de ed, tipică verbelor regulate, însă aici vorbim de verbe neregulate. Atenție, este vorba de o grupă destul de mare de verbe, deci merită învățat bine acest model. To bend, bent, bent. A îndoi sau a se îndoi. Try not to bend your arm when you do this exercise. Încearcă să nu-ți îndoi brațul atunci când faci acest exercițiu. I bent my knees and I jumped. Mi-am îndoit genunchii și am sărit. To bend, bent, bent. A îndoi, a se îndoi. To build, built, built. A construi. He builds houses. El construiește case. You built a great team. Tu ai construit o echipă grozavă. This house was built by my grandfather. Casa asta a fost construită de bunicul meu. To build, built, built. A construi. To burn, burnt, burnt. A arde. The chicken is burning. Arde puiul. Se arde puiul. I burned that letter. Am ars scrisoarea aia. The chicken is burnt. Puiul este ars. I don't like it. Nu-mi place. To burn, burnt, burnt. A arde. To creep, crept, crept. A se târî, a se scurge încet. Este un verb care se referă în general la o situație neplăcută. Creep ca substantiv înseamnă o persoană dubioasă, ciudată, care îți inspiră teamă. De exemplu, poți spune, what a creep! Sau sinonim pentru creep ca substantiv este freak. What a freak! Ce tip ciudat, ce individ înspăimântător. Sau ca adjectiv putem spune creepy sau freaky sau spooky. What a creepy guy! Ce tip ciudat, strange, bizarre, creepy, care îți inspiră teamă, dubios. Sau a creepy place, un loc dubios, un loc înspăimântător. Aici putem folosi ca sinonim spooky, a spooky place. Stop creeping on me like that. You scared me. Nu te mai strecura așa, să nu mai apar din senin, m-ai speriat. Stop creeping on me like that. He crept along the wall. El s-a strecurat, a mers încet și tiptil de-a lungul zidului. He crept along the wall. To creep, crept, crept. A se târî, a merge încet, a se scurge încet, a se strecura. To deal, dealt, dealt. A se ocupa de sau a se ocupa cu, a intermedia, când e vorba de afaceri. Ca substantiv, deal înseamnă afacere, înțelegere. This was a good deal. Asta a fost o afacere bună. Atunci când ești de acord cu propunerea de afacere a cuiva, spui deal. Întinzi mâna, dai noroc și zici deal, batem palma. Dacă nu ești de acord cu propunerea respectivă, spui no deal. Nu bat palma, nu batem palma, nu-s de acord. No deal. He deals with cars. El se ocupă cu mașini. Deal with it. Descurcă-te, nu mă interesează, vezi ce poți face. Descurcă-te, deal with it. We dealt with this problem before. Ne-am mai ocupat noi, ne-am mai întâlnit, ne-am mai confruntat cu problema asta mai de mult. We dealt with this problem before. To deal, dealt, dealt. A se ocupa de, a se ocupa cu sau a intermedia. To dream, dreamt, dreamt. A visa. Stop dreaming. Nu mai visa. Nu mai visa cu ochii deschiși. I dreamt of you. Te-am visat. To dream, dreamt, dreamt. A visa. To dwell, dwelt, dwelt. A locui, aș duce existența, aș duce traiul. E un cuvânt mai rar folosit, de obicei îl preferăm pe to live, a locui. Dwelling poate fi folosit ca substantiv de la prima formă a verbului to dwell, deci dwelling, cu sensul de locuință, sau dweller, locuitor. He dwelt in poverty all his life. A trăit în sărăcie toată viața lui. Foarte ușor am putea spune he lived in poverty all his life. To dwell, dwelt, dwelt. A locui, a trăi, aș duce traiul, aș duce existența. To feel, felt, felt. A simți,
sau a pipăi. Știm substantivul feeling, sentiment. I have a feeling, am un sentiment, am senzația că I feel good, mă simt bine. Aceasta este o mare excepție pentru că, în general, în engleză, bine se spune well, este adverbul well, iar good este adjectivul bun, bună, buni, bune. În schimb, această mare excepție este I feel good, deși în română zicem mă simt bine. Nu vom spune I feel well, I feel good. Everybody felt the earthquake. Toată lumea a simțit cutremurul. Everybody felt the earthquake. Earth înseamnă pământ, iar quake, mișcare, mișcare de pământ. Cutremur de pământ, earthquake. The earthquake was felt by everybody. Cutremurul a fost simțit de toată lumea. To feel, felt, felt. A simți sau a pipăi. Atenție a nu se confunda cu verbul to fall, fell, fallen, care înseamnă a cădea. Acesta este to feel, felt, felt, a simți. To keep, kept, kept. A ține, a menține, a păstra. Can you keep a secret? Poți să păstrezi un secret? They kept in touch. Ei au ținut legătura. Expresia to keep in touch înseamnă a ține legătura sau to keep somebody posted, a ține pe cineva la curent. Money should be kept in banks. Banii ar trebui să fie ținuți în bănci. Keep the change. Păstrează restul. Când lași cuiva un obiect, îi spui keep it, păstrează-l sau păstrează-o, ține-o tu, ține-l tu, keep it. To keep, kept, kept. A ține, a menține, a păstra. To kneel, knelt, knelt. A îngenunchea. Substantivul knee, genunchi, cu pluralul knees, dar verbul are l la final. Kneel, to kneel. În niciuna dintre situații nu pronunțăm capa de la începutul cuvântului. Se scrie cu capa, dar nu se pronunță. Knee și to kneel. He knelt before the king. He knelt before the king. El a îngenunchiat înaintea regelui, în fața regelui. To kneel, knelt, knelt. A îngenunchea. To lean, leant, leant. A se apleca, a se înclina peste ceva, de exemplu peste o fereastră. Lean on me. Sprijină-te pe mine, în sensul fizic, concret sau în sensul abstract. Contează pe mine. Don't lean over the window. Nu te apleca peste fereastră. To lean, leant, leant. A se apleca, a se înclina. To leap, leapt, leapt. A sări. Putem înlocui foarte bine cu verbul to jump. The goat leapt over the wall. Capra a sărit peste perete. The goat leapt over the wall. Putem spune și the goat jumped over the wall. To leap, leapt, leapt. A sări. To learn, learnt, learned. A învăța. Atenție a nu se confunda cu verbul to teach. To learn înseamnă a învăța pentru sine. You learn a poem, înveți o poezie, learn the vocabulary, înveți vocabularul, you learn words, înveți cuvinte, you learn your lesson, îți înveți lecția, te înveți minte, dar teach înseamnă a preda, a învăța pe alții ca profesor, de unde și vine substantivul teacher. Deci, to learn, learned, learned, a învăța pentru sine. Learn the poem, învață poezia. I learned it, am învățat-o. The text was learned by heart. To learn by heart înseamnă a învăța pe de rost. Englezii spun cu inima, pe după inimă. Learn by heart. The text was learned by heart. To learn, learned, learned. A învăța pentru sine. To leave, left, left. Înseamnă mai multe lucruri, oarecum apropiate, a pleca sau a lăsa sau a părăsi. I have to leave. Trebuie să plec. Putem spune și I have to go. I have to leave. He left at 5. El a plecat la ora 5. He left at 5 o'clock. Putem adăuga o'clock sau nu. Please leave a message after the beep. Vă rog să lăsați un mesaj după semnalul sonor. Beep, semnal sonor, după beep. He left a message. El a lăsat un mesaj. Don't leave me. Nu mă părăsi, nu mă abandona. Don't leave me. He was left by his wife. El a fost părăsit de soția lui. To lend, lent, lent. A da cu împrumut.
De asemenea, să nu confundăm cu verbul to borrow, care înseamnă a lua bani cu împrumut, a lua orice cu împrumut, bani sau orice obiect. A lua cu împrumut, to borrow, iar to lend este a da cu împrumut. To lend, lent, lent, iar borrow este un verb regulat. Borrow, borrowed, borrowed. Can you lend me your book? Poți să-mi dai și mie cu împrumut cartea? Aș putea spune, can I borrow your book? Poți să iau cu împrumut cartea ta? Sau, can you lend me your car? Poți să-mi împrumuți mașina ta? Sau, can I borrow your car? Poți să iau cu împrumut mașina ta? I lent him my car. I-am dat cu împrumut mașina mea. Banks lend money to people. Băncile dau bani cu împrumut oamenilor. People borrow money from banks. Oamenii iau cu împrumut bani de la bănci. Asta ca să reții mai ușor, lend a da cu împrumut, borrow a lua cu împrumut. To lend, lent, lent, a da cu împrumut. To light, lit, lit, a aprinde. Light the fire, aprinde focul. He lit a cigarette, el și-a aprins o țigară. The cigarette was lit by him, țigara a fost aprinsă de el. De la verbul to light obținem substantivul lighter, brichetă, lighter. Light ca substantiv înseamnă lumină, iar ca adjectiv tot light înseamnă ușor, ca și kilograme, ca și greutate. A light suitcase, o valiză sau un geamantan ușor. A light bag, o geantă ușoară. Este opusul lui heavy, greu, ca și kilograme, ca și greutate. Dar light mai înseamnă ca adjectiv și deschis sau luminos. A light room, o cameră luminoasă, sinonim cu bright. Sau light blue, înaintea culorilor, dacă folosim light, înseamnă nu știu ce culoare deschisă. Light blue, albastru deschis, adică bleu. Light red, roșu deschis, adică roșu deschis. So, to light, lit, lit. A aprinde. To mean, meant, meant. A însemna sau a vrea să spună sau a vorbi serios. 3 sensuri considerabil diferite. Hai să-l vedem pe primul, a însemna. What does this mean? Ce înseamnă asta? Sau dacă vreau să întreb ce înseamnă un cuvânt, să zicem în engleză, să zicem nu știu ce înseamnă compulsory. Atunci întreb pe interlocutorul meu chiar în engleză, what does compulsory mean? What does it mean? What does compulsory mean? Iar interlocutorul meu, dacă știe, îmi răspunde compulsory means obligatory or mandatory. Compulsory înseamnă obligatoriu. Obligatory și mandatory și compulsory sunt toate sinonime. Da? Deci întreb pe cineva cum se spune, ce înseamnă un anumit cuvânt, what does cutare cuvânt mean? What does it mean? Cuvântul respectiv va fi pe post de it. What does it mean? What does nu știu ce mean? Nu știu ce means și spunem ce înseamnă cuvântul respectiv. Al doilea sens, a vrea să spună, foarte des folosit. What do you mean? Ce vrei să zici? Cum adică? What do you mean? Sau, I mean, vreau să zic că, adică, I mean. Al treilea sens, a vorbi serios. I mean it. Nu glumesc. Vorbesc serios. I'm not kidding. I'm not joking. I mean it. Do you mean it? Vorbești serios? Nu glumești? Do you mean it? To mean, meant, meant. A însemna, a vrea să spună sau a vorbi serios. To meet, met, met. A întâlni sau a se întâlni. Can we meet tomorrow? Putem să ne întâlnim mâine? Avem substantivul meeting, întâlnire. They met yesterday. Ei s-au întâlnit ieri. I met him. Putem spune, după meet, putem folosi prepoziția with sau nu. Putem spune I met him, m-am întâlnit cu el, l-am întâlnit, sau I met with him, m-am întâlnit cu el. Meet somebody sau meet with somebody. To meet, met, met. A întâlni sau a se întâlni. To send, sent, sent. A trimite. Please send this message as soon as possible. Te rog, trimite acest mesaj cât de curând posibil. I sent the email 2 hours ago. Am trimis e-mailul acum 2 ore. The message was sent 2 hours ago. Mesajul a fost trimis acum 2 ore. To send, sent, sent. A trimite. To sleep, slept, slept. A dormi. How many hours a night do you sleep?
Câte ore pe noapte dormi? A night, pe noapte. Folosim articolul nehotărât a sau în, după cum e cazul. How many hours a night? Câte ore pe noapte do you sleep? Dormi. He slept for 2 hours. El a dormit timp de 2 ore. Sleepy este adjectivul și înseamnă format din verbul to sleep și înseamnă somnoros. I'm a little sleepy. Mi-e un pic somn, sunt un pic somnoros, un pic somnoroasă. Sleepless este un alt adjectiv pe care îl putem forma prin adăugarea terminației l-s-s și înseamnă persoană care nu are somn, insomniac. Este și celebrul film Sleepless in Seattle cu Tom Hanks, Nopți albe în Seattle. To sleep, slept, slept. A dormi. To smell, smelt, smelt. A mirosi. It smells good. Miroase bine. Este o altă mare excepție. Spuneam mai devreme că după to feel nu punem good, nu punem well, ci punem good. To feel good. Dar în română zicem a te simți bine. La fel și aici, to smell good, a mirosi bine. Nu vom spune smell well, ci smell good. It smells good. Miroase bine. Chestia asta se aplică pentru 5 verbe pe care le putem asocia, ca să le ținem mai bine minte, cu 5 simțuri. To look good, a arăta bine. To smell good, a mirosi bine. To sound good, a suna bine. To taste good, a avea gust bun. Și, nu mai știu pe care l-am to look good, to smell good, to sound good, to taste good și to feel good. Astea sunt cele 5. Ok. It smells good, deci. Miroase bine. It smells good. This cake smells good. Prăjitura asta miroase bine. It smelled like gas. Mirosea gaz. To smell, smelt, smelt. A mirosi. To spell, spelt, spelt, are 2 sensuri complet diferite. Unul, a vrăji, iar al doilea, a spune pe litere, a silabisi. Probabil al doilea sens este mult mai folosit. You put a spell on me. M-ai vrăjit. Can you spell your name? Iată al doilea sens. Poți să spui numele pe litere? Can you spell your name? Of course I can. M-O-N-I-C-A. Bineînțeles. Bineînțeles că pot. M-O-N-I-C-A. I spelled my email address for him. I spelled my email address for him. Mi-am spus adresa pe litere. Pentru el i-am dictat pe litere adresa. The word was spelt by the teacher. Cuvântul a fost spus pe litere de către profesor sau de către profesoară. To spell, deci, înseamnă a spune pe litere. Nu a silabisică, nu înseamnă a spune pe silabe, ci a spune pe litere. M-O-N-I-C-A, pentru a indica unei persoane cum se scrie un nume, o adresă, un anumit cuvânt. To spell, spelt, spelt. A spune pe litere sau a vrăji. To spend, spent, spent. A petrece sau a cheltui. A petrece timp sau a cheltui bani. Where do you want to spend Easter? Unde vrei să-ți petreci Paștele? Easter, Paște. I spent 2 weeks in Hawaii. Am petrecut 2 săptămâni în Hawaii. Don't spend all your money at once. Nu-ți cheltui toți banii dintr-o dată. At once, deodată, dintr-o dată. I spent all the money. Am cheltuit toți banii. All the money was spent on clothes. Toți banii au fost cheltuiți pe haine. Atenție, money este singular, deci vom spune all the money was spent. Tot bănetul a fost cheltuit. Toți banii au fost, în engleză money, the money was. To spend, spent, spent. A petrece sau a cheltui. To spill, spilt, spilt. A vărsa, când e vorba de un lichid. Don't spill it. Ai grijă să nu-l verși. Vezi să nu-l verși sau să nu-l verși. Don't spill the water. Nu vărsa apa. Oh, I spilled the water. Aoleu, am vărsat apa. I spilled it all over the place. Am vărsat-o peste tot. All over the place. Peste tot. The water was spilled. The water was spilled. Apa s-a vărsat. To sweep, swept, swept. A șterge sau a înlătura, a da la o parte prin ștergere sau a mătura. I don't sweep the kitchen floor. I vacuum clean it. Eu nu mătur podeaua din bucătărie. O dau cu aspiratorul. He swept her off her feet. A dat-o pe spate, a impresionat-o. El a luat-o pe sus, a uimit-o cu ce a făcut. He swept her off her feet. Este expresie.
To sweep away înseamnă a lua pe sus, a mătura, pornește de la sensul de a mătura, dar metaforic a lua pe sus, ca o furtună sau to sweep away. De exemplu, este un film numit chiar Swept Away, forma a treia, adică luat pe sus, luați pe sus, că e vorba de două personaje, Swept Away, tradus în română ca naufragiații, în care apare Madonna și e regizat de soțul ei, Guy Ritchie. Deci, to sweep away, a lua pe sus, ca o furtună, a mătura. To sweep, swept, a șterge, a înlătura sau a mătura. Finally, to weep, wept, a jeli sau a plânge. Stop weeping, nu te mai jeli, nu mai plânge atâta. Stop whining, nu te mai văicări. To whine înseamnă a se văicări, de obicei când nu ai un motiv serios. Weep chiar poate să fie cu motiv serios, a jeli, dar whine de obicei nu e serios. Un copil mic, răsfățat, keeps whining și zici stop whining, nu te mai văicări. Everybody wept at the funeral. Toată lumea a plâns, a jelit, a plâns la înmormântare. To weep, wept, a jeli sau a plânge.